did you wait too long? Tell him that you love him, but he's already gone. Darling, did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before. Darling, you were never made to be the judge. Darling, he never changed his way for me to budge. Darling, it's feeling like a cold dark winter, the sun still behind the trees. Yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. Yeah. It's feeling like a cold dark winter. Copii, haideți la masă! Imediat! Neața. Neața. Papa, acolo. Te-ai gândit la ce facultate de duci? Da, La ce facultate? la facultatea de informatică. Da, dar știi că acolo se bazează foarte mult pe matematică, totul. Știu. Anul ăsta, cu notele de la matematică, nu cred că ai intrat. Nu încerca să mă convinc pentru că nu mă duc la facultatea de inginerie. Ok, înțeleg. Dar ești clasa a 12 și ai bacalaureat. Ești colicent la unele materii. Nu cred că ai intrat la fac sau la o altă facultate așa. Neața! Neața, spun prieteni. Eu trebuie să trec. Așa de? Da, așa că vă ieși. Ok. Ai grijă. Tu? Eu am de la 9. Auzi, Sara, cum te-ai vedea tu în viitor? Sinceră să fiu, m-aș vedea în Paris cu familia mea. Să am apartament cu privire la tot vehicul. Să stau la bucătărie făcând mâncare și văzând copii se joacă cu bunicul lor. Asta dacă mai crezi până atunci. Tată nu mi-i spune așa. O să trăiești și nici nu vreau să mă gândesc cum o să fie ziua aceea. Tată, ești bine? Ți-o lua pastilele? O să iau mai târziu. Cum adică o să te iei mai târziu? Ia-le acum. Este o mână și după o să le iau. Poți să le iei și acum și după mănânci. Bine. Hai. Sun still behind the trees. Yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. One day I'll be everything you ever wanted. Bună ziua! Bună ziua! Cam puține azi. Aveți bani planul acesta? Voi credeți că dacă sunteți rugați să aveți plătici, puteți să câieți? Cabaia Adriana. Prezentă. Maiorescu Victor. Nancu Carina. Prezentă. Manoloi Radici. Prezent. Gălai Darius. Prezent. Iancu Patricia. Iancu Patricia. Scuză de la loc. Pai cu Tudă. Prezent. Auzi, tu ai pe cineva în clasa nouă? O soră, verișoară, ceva? Nu. N-am început cu mine nici. Ok. Azi vom studia punctele de utilizare. Haideți să vedem. Cam atât pe ziua de azi. Ne vedem și mâine. Și spor la teme. La revedere!
Tudor, așa puțin. Da. S-a întâmplat ceva? Ieri când i-am întrebat dacă ai vreo soră în clasa nouă, de ce mi-ai spus că Sara este sora ta? Doamna, vă rog să nu mai spuneți nimănui. Ok, nu vei spune nimic, dar de ce ascundeți că sunteți frați? Pentru că noi suntem frați, doar că nu ne înțelegem. Și pentru că nu vă înțelegeți, trebuie să ascundeți asta? Frații se iubesc, Tudor. Nu puteți ascunde așa ceva? Vă e rușine unul cu altul sau? Da. De la plecarea mamei, eu și Sara am început să nu mai vorbim unul cu altul. Până când am ajuns la liceu și am decis să nu afle lumea că suntem frați. Nu trebuie să vă fie rușine că sunteți frați. Uite, o să doresc să discut cu amândoi după ore, ok? Altfel, o să trebuiască să-l sun pe tatăl tău, să vină la liceu. Ne mai vedem, că mai am și alte ore. La revedere! La revedere! Ce faci pe aici? Ai ascultat? Da, și mi se pare interesant discuția voastră. Dacă mai spui cuiva, te calc în picioare. Nu, doar pe că dacă mă las că mi-a relația cu sora ta, numai atunci nu o să spun nimic. Ce mă? E fratele meu! Sara, stai să vorbim! Ce să vorbim noi doi? Timp noi doi să vorbim! Sara, stai să lămurim situația. Sara, stai. Îmi pare rău. Îmi pare rău. Îmi pare rău pentru că în toți anii ăștia în care nu am fost un frate bun. În care nu am fost fratele pe care ți l-ai dorit. Nu trebuia să ne evităm de la plecarea acum. Ne-a durut. Atât de mult pe care cât fiecare își vedea nici de cum am fost. Și mie îmi pare rău pentru că te-am evitat mereu și pentru că am spus tuturor despre asta. Chiar îmi pare rău. De ce îmi pare mie ce mai rău? Că ți-am furat păpușalei. Nu pot să cred că în toți anii ăștia nu te-am băgat în seamă și nu am vorbit cu tine. Și acum mă fac. Ce zici? Mai ții să petrecem timpul pe care l-am pierdut împreună? Da, dar nu pot să țin las. E că am niște și cu tine. Când totul cade, noi rămânem, chiar dacă uneori ne pierdem. Am fost departe, dar acum nu mai plecăm nicăieri de acum. Când totul doare, stăm pe loc, nu mai fugim deloc, deloc. Și dacă lumea zice nu, noi mergem mai departe oricum. Treceai pe lângă mine zi de zi, de parcă nu eram deloc copii. Voiam să spun, dar nu puteam și în tăcere te pierdeam. Am vrut să parcă nu-mi pasă, dar fără tine eram pe din afară. Și n-am
Când totul cade, noi rămânem, chiar dacă uneori ne pierdem. Am fost departe, dar acum nu mai plecăm nicăieri de acum. Când totul doare, stăm pe loc, nu mai fugim deloc, deloc. Și dacă lumea zice nu, noi mergem mai departe oricum. Când am căzut, tu m-ai ținut și atunci totul s-a schimbat brusc. Am înțeles că nu singură, cât timp te am pe tine, jură. Nu mai contează ce-a fost ieri sau câte au fost între noi tăceri. De azi rămân, nu mai plec, orice ar fi eu nu cedez. Când totul cade, noi rămânem, chiar dacă uneori ne pierdem. Am fost departe, dar acum nu mai plecăm nicăieri de acum. Când totul doare, stăm pe loc, nu mai fugim deloc, deloc. Și dacă lumea zice nu, noi mergem mai departe oricum. Dragă Tudor, dacă citești scrisoarea asta, înseamnă că eu nu mai sunt lângă voi. Nu știu dacă am fost un tată perfect, dar am încercat să fac tot ce am putut pentru voi doi. Știu că după plecarea mamei voastre, v-ați îndepărtat unul de celălalt și asta m-a durut cel mai tare. Nu faptul că eram bolnav, ci faptul că nu vă mai aveam împreună. Tudor, ai grijă de sora ta, chiar dacă nu o arată. Are nevoie de tine mai mult decât crezi. Și tu ai nevoie de ea, chiar dacă nu vrei să recunoști. Nu vă mai pierdeți unul pe celălalt, nu merită. Viața e prea scurtă pentru orgolii. Promitem că o să rămâneți împreună orice ar fi. Sunt mândru de tine și te iubesc, tata. N-am știut să spun că te iubesc, tată. Am crezut că timpul nu se termină vreodată. Acum vorbesc cu poza ta din casă
și-mi răspunde doar o liniște apăsată. E dor de tine doar fiecare clipă. Aș da orice să te mai văd o secundă în viață, dar am rămas doar eu și vina. Ce faci, pitic? Bine. Îmi promis că dacă ți arăt o surpriză nu o să mai fi tristă? Ce surpriză? Păi dacă e surpriză nu se spune. Hai, Unde mergem? o să vezi. Mi-ai spus că o să văd, nu că nu o să văd! Ai răbdare. Racing my own thoughts into the silence, seeking the guidance I forgot. It's somewhere lost, lost to the cages, cages of chaos I forgot. Somewhere it must be written, I just lost my access to the map. Somewhere love had bitten, I traced the apple and realized can't let go. Baby, it's so Oh, ăsta este apartamentul nostru? Am văzut că era la vânzare și l-am luat. Wow. Ce-aș fi vrut să fie și el cu noi aici? Este, pitic. Este. Bun. Hai că mai am o surpriză. Iar? Da, iar. Ta-dam! Ți-ai luat mașină? Da! Auzi, de tu de unde ai avut toți banii ăștia? Păi... Nu spune că ai. Ba da. Am renunțat la facultate pentru a avea grijă de sora mea mai mică. Ce facultatea? Tata nu se va spăra. Hai, vrei să dăm motorul? Da, logic. Când totul cade, noi rămânem, chiar dacă uneori ne pierdem. Am fost departe, dar acum nu mai plecăm nicăieri de acum. Când totul doare stăm pe loc, nu mai fugim deloc. Și dacă lumea zice nu, noi mergem mai departe oricum. Treceai pe lângă mine zi de zi, de parcă nu eram deloc copii. Voiam să spun, dar nu puteam și în tăcere te pierdeam. Am vrut să parcă nu-mi pasă, dar fără tine eram pe din afară. Și n-am văzut cât ai contat până când totul s-a schimbat. Când totul cade, noi rămânem, chiar dacă uneori ne pierdem. Am fost departe, dar acum nu mai plecăm nicăieri de acum. Când totul doare stăm pe loc, nu mai fugim deloc. Și dacă lumea zice nu, noi mergem mai departe oricum. Când am căzut, tu m-ai ținut și atunci totul s-a schimbat brusc. Am înțeles că nu singură, cât timp te am pe tine, jură. Nu mai contează ce